Salut, sunt Otto de la Miere TVO și astăzi vă voi arăta ce am făcut noi la târgul de Moș Nicolae de la Târgu Jiu. Haideți să vedem! Bună ziua, dragi prieteni, am ajuns la Târgu Jiu. Haideți să vă arăt unde avem noi standul. Nu mai suntem acolo la căsuțe. Deci scena este în față și exact în partea opusă a scenei. Pe alea aceasta suntem și noi. În alți ani stăteam acolo la căsuțe, acum au venit comercianții, iar pe noi, pe producători, ne-am băgat aici, pe această alee. Dacă sunteți din Târgu Jiu, vă așteptăm pe toți cu drag să vă dăm să gustați. Maică mea încă mai aranjează masa. Ne-au întâmplat foarte bine cei din Târgu Jiu, vă mulțumim încă o dată. O să venim probabil și la anul de vreo 5 ori. Cum am venit și anul ăsta la voi în oraș. Toată miere relaxativă. Miere de mai aveți? Da. Da. Eu o pune după nuanță. Da, asta e foarte gustoasă. Am câștigat și premiul întâi cu ea la târgurile apicole. Dacă vreți, vă putem da să și gustați înainte. Să fie rezistentă, să nu se rupă. Sigur că da. Așa. Și noi vă mulțumim. O zi frumoasă. Să rămână. Mai dăm un borcan de salcăm acum din spate, de ăsta mic, să punem pe masă. Să completăm masa, să fie frumos. Ia uitați ce frumos arată. Avem 10 sortimente de miere. Mană, salcâm, anghinare, albăstrele, coriandru, rapiță, cimbrișor, polifloră de munte, polifloră de fâneață și miere de tei și 5 siropuri. Stai că o punem. Așa. Hai să vedem dacă mai trebuie ceva. Că s-au vândut multe. Siropuri mai trebuie, s-au vândut multe siropuri, dar le-a mai chemat. Și tinctură de propolis, am vândut una. Ne le băgăm să completăm masa. Am ajuns la Târgu Jiu. Aici este checkbank-ul. Biserica, prefectura. Da? Și noi suntem fix aici, vis-a-vis de check. Vă așteptăm pe toți cu produse foarte, foarte bune și sănătoase, 100% naturale de la albinuțe. Avem peste 10 tipuri de miere, faguri, siropuri foarte, foarte bune, toate cu miere. Acum vă ambalez imediat. Bă, aveți altceva? Avem cătină, polegru, polegru, scală, nu mai vă interesa de nimic, da? Altceva din cea mea vă interesa totul, da? Dar, da. N-am timp. Mă grăbesc. O funcție de... Ce să... Băi, asta e, după post. Știți cum e, după posibilități. Primul lucru pe care l-am făcut, am plecat de acasă, că eram bolnavă, nu mă țineam pe picioare, să-mi iau medicamente, că mi se termină abia luni. Este făcut prin macerarea ghimbirului în miere, deci este la
la fel. Simplu e grețos? Păi da. Nu. Noi facem mai multe preparate. Simplu este, știți, foarte iute. Se pune de obicei în ceai. De bine. Dar noi am făcut așa pentru că Nu după ora 4 după amiază, pentru că este energizant și să nu-i afecteze somnul. Dacă vrea să bea cu apă, până în ora 16, așa să consumă. Frumos, sănătate. Încă n-am început să dea. Este preparat foarte bun pentru picat. Foarte bun pentru picat. Și dacă poți să picat acesta? Acesta nu are păstură. Are doar miere, ăla ce are? Fără păstură, fără cătină. Miere, polen crud, sucră de propolis, cărtișor de vapă. Cine de a bun? Nu, de gust. E mai bun ăla, da? Este mai bun acela, pentru că este mai complet. Cu păstura, cu cătina. Care api completul? Sigur. Uh-huh. Știu că e mai bun la gust. A venit cineva și a zis, băiatul dumneavoastră... De pe Facebook? Da, gustați, da. Da mie. Eu n-am mâncat azi. Super. Oare, dar nu știam de ce ca asta și față de azi e mai scumpă. E mai scumpă? Cine? Salcum e mai scump. Păi da, să zicem. Păi da, știu că eu numai să mai luam tot asta. De ce mai e scump de față de... În primul rând nu s-a făcut foarte mult. Până vine. În general este în tot timpul mai scumpă, dar așa nu este. Cu vitamine deci, mai... Salcă nu se face foarte multă și este un miere, are anii nu se numește, considerată superioară. Așa, pe de sărută. Mierea politoră se face mai mult, mai multe lucruri, și nu mai făcea nici tensiune, nimic, îi făceam ceaiul. Da, mirea dacă o consumăm în mult prezent, ne ajută foarte mult să fii mai sănătos, mai zis să se vadă. Exact, dar... Am fost să iau niște cafele negre, zahărul voi arunca, voi pune niște miere. Haideți să vedem și aici la masă ce se întâmplă. Este multă lume, mulți dintre ei s-au oprit la standul nostru și au și cumpărat produsele noastre 100% naturale. Vreau să vă mulțumesc pentru asta și să vă urez o zi națională cât mai frumoasă. Cei din Târgu Jiu ne caută pentru că ne cunosc foarte bine. Au ieșit foarte multă lume la plimbare astăzi. Sunt foarte, foarte mulți oameni față de ieri. Ieri au fost foarte puțini. A fost și vremea urâtă. Vă mulțumim tuturor clienților care ne-ați vizitat și care ați cumpărat de la noi. Striga mai că mai la mine că am pierdut nu știu ce. Ce am pierdut, mă, mami? Păi, am luat cu doamnă o sticluță de sirop. De care? Două de cătină, două de chimbir, două de afine și două de merișor. Super, păi înseamnă că îi plac foarte mult. Da, da. Dacă sunt cu miere și sunt naturale... Păi a gustat, s-a uitat și face... Înseamnă că sunt miere de vă. Și a mai venit o doamnă cu un băiat care a zis că ține cură de slăbire și a văzut pe tine și a luat afi complet. A, da. O știu pe doamna, da. Uh-huh. Foarte bun, afi complet. Acela e uscat, avem și crud.
E era crudă la oare. Parcă are un pic alt gust, o fonda, floarea bănuiesc, nu? Da, da, este un pic florile. Uitați, vă dau să vedeți. Eu am luat... Da, cred că așa e, doar că e un pic... ...și păbucel l-am luat. Da, să vă dau să vedeți. Da, păi da. Nu, cred că din ăsta mi-a primit domnul. Din ăsta mi-a gustat. Da, și mie îmi place mai mult. Ia, ia. Hai, dați. Îl amestecați cu miere și îl mâncați, că e bun. Da, da, da. Să vedeți așa și un preparat pe care îl fac, doar să guste copii, cu polen din ăsta, cu miere, cu cotină. Da, ăsta e mai bun care îl place. Au început să nu-l aveți, dar... Da, ce trebuie? Da. Vrei să guste? Da. Da, care tărie nu. Mai e, dar e foarte bun. Miere, polen, propolis și pulpă de cotină. Vreau și eu. Gust. Mami, da, a pic complet de să guste? Da, ce mai e bună la parcă. Păi vor cu mai puțină tinctură de propolis. Da. Și ăsta are mai puțină. Ăsta are și păstură. E mai bună asta. Am e lădiță acolo în față. Da, da. Deci ăsta are și păstură, da, are și... Bun, da, da, e foarte, foarte bun. Sunt toate bune, ia să vedeți. Ăsta parcă e mai bun la gust, așa zic eu. Decât revitalizantul ăla. Fagure. Ia tu, Dor. Din ăsta. Nu știu, dar miere asta cu cotină și cu ăsta, pentru mine mi se pare că așa că e cea mai dumpit din ăsta, care cede de ori. Adică nu i-a mai dat anunța când trebuia și de-aia am și sunat. Da, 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 păi da, consumăm preventiv trebuie mai da, înainte. Da, din anul, eu la, în septembrie încetam, la 1 septembrie când veneam din concediu. Și ați luat și da, da, două cotină și asta. Da. Dar tot timp, nu știu, de vreo 2 ani v-am descoperit. Da, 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 păi... Și când nu sunteți, te comand și mi-a trimiteți acasă, că e foarte bun. Da, da, păi de asta și noi am făcut. Da, uite și ăsta e bun. Cu băiatul meu site-ul și cine dorește face comandă. Acum avem 5. Câte comenzi, mamă? 5. Da. E plecat și mai bine aici o săptămână și înseamnă cât că... Cât săptămână stați, da, da, da. Înseamnă că va amâna comenzile, că n-are... Și mai și pe Facebook. Vrei să-l guști și pe ăsta, să vezi cum e? Ăsta e foarte bun. Luăm și un din ăsta? Ăsta e mai scump, că este cu păstura. Da, și păstura e și mai sănătoasă. Sau cum e? Ia ce conține păstura? Așa arată păstura. Deci este 50 de lei e păstelul. Și punând păstura, a crescut prețul la... Și păstura ce înseamnă? Ce este un, este făcut de albinuță din polenul crud. În momentul în care duce polenul... Nu-i problemă. Duce polenul crud în stup, acolo este temperatura ridicată. Și polenul crud de... Are fermentat, dacă știți? Oricum fermentează și mai adaugă albinuța din gușă niște enzime și după 30 de zile de fermentație naturală rezultă păstura asta. Păstura, dar ce este? Așa o recoltăm din stoc. Asta e și sănătoasă. Mai sănătoasă, da. Nu știu de păstura asta. Preparatul normal. Câte 4 bobițe dimineața pe stomacul vor. Vrei și din asta separată? Eu am luat și seara, când mâncam foarte mult, foarte gras și mi se apleca, am luat și seara o linguriță și... A, și ți s-a... Da? Da. Te-ai curățat? Da, 5-6 bobițe. A, și asta nu conține, nu conține iodul ăsta cum ar conține... Deci, tinctură, aici este preparat. Acolo e, ia, ta. Vrei și să luăm și și? La priză? La priză. Păi și... La cameră. Asta pentru ce? Pentru mașină. Și la mașină se încarcă. La priză cum te duci? Scuzați. Unde sunt fișele așa? Câte favorele? 10 lei este. Să stăm priză. Sigur, vreți să vă dau și o linguriță să mâncați acum? Să vă dau o punguriță acum. Să mă duc să o las în cameră. Ține un pic telefonul și filmează-mă, te rog. Vreți și dumneavoastră o fagure? Da, dacă las 3 ore.
Ia, ține un pic asta. Da! Ia. Ah. Așa fac. Dacă doar să plecați. Pe mine. Acolo este la dormitoare. La favorie, ca cum se face? Păi nu mai, că am adunat cu hotel. Culege nectarul de la flori. Da, sigur că da. Da, și două dacă doriți. Vreți să mâncați acum, nu? Da, copiii. Ia uite, aș vrea să dumneavoastră cât de doriți de aici. Două, mulțumesc. Ce, de să nu luăm? Prețul tot așa e, nu? La de gata. Da, așa. Da, așa. E ora 2, fraților, și uitați cât am băut din siropul de cătină. Foarte bun. Așa că să nu vă fie teamă, să beți cu încredere că doriți dumneavoastră. Pentru că eu n-am nimic din contră, mă ferește și de răceli. 3 lei. Hârtie? Toată lumea azi, da. Hai să prezentăm oamenilor târgu. Căsuțele, aici eram și noi la căsuțe, în anii trecuți. Dar acum i-au băgat pe comercianți. Aici ce avem? Turte de dulci. A mea aproape așa de... Prăjitori. Aici avem goboșele. Da. Aici globuri. Cam, se cam mișcă mâna. Filmez cu telefonul când mi-am la camera. Mamă, să te arătă bine rău. Da, chiar. Și unca asta... Slănina? Da. Mi-e plac cărnații ăștia, uite. Sau ce? Sângeret? Bine arată. Din ce? Din porc. Și slănina. Urmează-l și pe moșul. Aici se joacă copii la Târgu Jiu, centru. Au un centru foarte mișto, nu? Da, face story. Căcioli. Aici dulce. Da. Aici porumb. Vrei porumb? Și uite, vin fiert. Uite, blondo, vin fiert. Știi de unde-ți faci plinul? Îmi plac merele cu glazură. Îți plac? Da. La Brașov a fost prima dată când am mâncat mere cu glazură. Uite de-astea, blănuți. Și căciul și tot felul de chestii interesante. Aranjamente din săpunuri. Înțelegeam eu care treaba cu mine. Uite, asta era căsuța noastră aici. Asta era căsuța noastră. Păi și? Și văd că n-a venit nimeni la ea. Dar noi suntem cu târgu de meșteri populari. Ăștia aici sunt comercianți. Uite, alții cu porumb. Porumbul e în vogă. Iarna. Aici am mășcăciuni. Asta iar nu s-a închiriat sau n-au venit. Mai ești tot felul de dulciuri. Chiurtoș colac, vrei? 10 lei, uite. Ce mișto este aburul din ea. Căciuri, uite, m-au deschis aici. De aici am luat eu cafea. De la Aida, de la patiserie. Ieri era închis, mai știi când am... Wow, uite bomboane de... Hai, ia-ți. Braz. Hai, că filmezi eu. Ia-ți. Nu vreau. Vrei? Vrei tu bomboane de braz? Da. Păi n-am braz. De care vrei? Nu știu, ia-ți din toate câte ceva mai... A? Alegeți. Hai că vreau să faceți alegeți. Stai puțin, că au prețuri diferite. 5 lei pe 100 de grame, ții și... 100 de fiecare. Salut! Puteți să ne dați o punguliță? Puteți să ne dați o punguliță? O punguliță, să ne punem. Păi, văd că sunt... Dă-ți la 5 lei. Vreau două din fiecare la 5 lei. Îți dai mănuș. Care a mea asta. Doamne, cât de bune sunt astea. Sunt caramelele mele de
că și roz, da? Da, alea nu se întindeau așa. Erau roz cu alb. Vrei să apar pe cameră? Vrei să apar pe cameră? Pe YouTube? Nu sunt pregătită încă. Nu sunt pregătită încă. Trebuie să te pregătești, da? Știu, mi-a arătat meseria. Uite scena. Fac ăștia repetiții. Aici e churros. Nu le fura. 17 lei. 17 lei, da. Da, mă, păi ăștia din Moldova mai scriu și în rusă. Asta e cea mai bună, cu cafea, da. Asta e mare grijă că ai acolo vișină în ciocolată. Vișină în ciocolată, vezi că e fructul întreg cu sâmbure cu tot. A, știu. Am mai fost și maică mea și mi-a luat din Republica Moldova. Mulțumesc. Mersi. Prima. Arată bine. Da, bine asta. Cu humor. Da. Vezi? Da, văd. Arată bine. Praline nu vrei? Nu. Nu sunt praline, sunt altceva. Cine o cânta în seara asta? Nu știu, hai să întrebăm. Vrei? Hai să mergem la căsuță. Uite, aici e și biserica. Și prefectura. Și noi suntem pe alea aia din față. Suntem băgați cam prost anul ăsta, dar... Hai. E bun? E mai bun ăsta. Mă bucur. Adică ambele sunt. Depinde. Asta mai rămas. Hai să mergem la stand un pic. La mama. Hmm? Să mergem un pic la stand. Uite piscina. Uite, uite pe maica mea. Da, chiar. Pe cine a lăsat acolo? Pe nimeni. Cred că pe vecina aia. Mama. Uite ce întuneric era asta, la masă. Era cam să lasă acolo. Mhm. Și mi-a zis mie să stau 2 minute, deja așa în formă. Încă frig, că ține post. Da. Wow. Check bank. Ce țin pe coile aceștia? Barosule? Barosule, ai zis. Baros? Da. Sigur că doamnă cu barba asta. Seara. Așa. Deci mi-a înghețat mâna pe telefon. Și nuga, ciortă dulce. Mă simt ca-n tăr. De fapt, chiar e târg. Da. Ce drăguț. Aici sunt prietenii noștri, doamnă barbă și cu... Ce? Doamnă. Ce faceți mai copii? Bine. Luați bombonici? Da. Ia. Ce facem lumina? Ține. Am zis că asta puteți să o... Dați mai dreapta, mai... Da, mai bine de așa. Auziți, dar aici avem încă un tineric, nu? Păi asta facem, punem lumină. Păi, cred că, acolo spate, nu? Sau aici în față? Aici în față. Haideți că am pus și o mică lumină aici. Nu avem curent. Se bată pe masă, că s-a întunecat. Vino un pic și filmează-mă, să le arăt ceva fain la oameni. Cum întorc borcanele. Nu așa aproape. De ce? Ai celofan pus? Hai, vin acum aproape. Asta e mine de mană. Și pentru că e frig, ea s-a întărit, dar nu este cristalizată. Are și spumă. Cine, cine? Lasă puțin. Știu că nu curge. De unde sunteți? Lasă să vedem ce rol are. Sau cum? Ia filmează aici. Filmează celofanul. Da, bă, chiar zici că e celofan. Nu, ia mă nimic. E foarte sticloasă. Ia, nu cu acest aia. Filmează-mă asta. Hai să luăm asta de înghinare. Aia de albăstrele, că aia îmi place mie cel mai tare. Sunt de albăstrele? Hai să încercăm pe asta. Ia, albăstrele, da? Îmi
scurge? Normal că nu. Avem o țiță. Da. Îmi pare absolut normal. Ce mai vrei? Ce mai ai? Păi, cea de mano. Uite, poliflorul. Asta e cea mai ieftină mie care o aveam. Asta și prapiță. Ia. Nu vreau mai încearcă să curgă. Da. S-a mișcat. E prea frig afară. Uite, vezi, asta s-a mișcat. Era vreo să curgă. Puțin. Mai că mai vin de acolo, în spate. Ia filmează și pe ea. Să mergem în parc, să vezi și parcul. Vrei? Să mergem în parc? Hai. Hai că după aia se întunecă rău de tot. Hai. Și ne întoarcem după aia la maică-mea. Bine, stai să mă și-o vină. Da. Am ajuns în parc. E chiar vis-a-vis de centru parcul. Ce e asta, știi? Ce? În față. Da. Poarta sărutului. Și mai în față e masă de ceri. Mai în față e masă de ceri. Și vrei să treci prin peste? Păi dar poate nu e bine. Să treci pe sub ea? Da. Păi de ce nu e bine? Hai în față. Și pe margine sunt sconelele astea. Dar n-ai vrut să te pui pe ele. Cred. Că bate lumina. Da. Verde. Da. Hai că mi-a înghețat mâna pe telefon. Îmi pică degetele. Îmi pică degetele de la mână. Da, mine, cum aș filmez eu. Păi ce să mai filmez, că am ajuns. Aici e masă de ceri. Vorbește mai... Ceva. Păi vorbește mai puțin atunci, dacă e masă tăcere. Aici trebuie să... Ia uite, sunt sigur că acolo e un râs sau ceva de genul ăsta. Ești sigură, nu? Da. Păi ce rău e ăla? Câte ce rău e, mă, tăcere. Știi? Nu știu. 12. Numărele, cred că 12. Da, 4, 4, 8. Acolo e rău jiu, în spate. Rău jiu? Da. Mergem? Hai sus, pe terasă. Pe terasă, doamne, pe faleză. Hai să vezi ce mișto se vede. Hai să vezi ce mișto se vede. Ce sunt astea, ciori? Mamă, câte sunt. Hai că mai avem un pic. Hai pe faleză aici. Ce-i mișto. Da. Și acolo în dreapta, stai că ajung acum, e o insulă. Vezi podul ăla alb? Uh-huh. Hai până acolo. Să mergem pe insulă, vrei? Hai că avem de mers câțiva kilometri. Bun, mai slăbim și noi. Mai ales eu. Am ajuns și la pod. La insuliță, dar nu mai trece. Vom merge către stand. Vom merge către maica mea. Mi-am înghețat mâinile rău de tot. Degetele sunt bognă. Da. Dar nu ne dă mai cât achia să mergem și noi la baie. Ce întrebare. Păi? Da, chiar ce întrebare. Păi, o întrebare bună pentru vlog. Stai că vezi. Am dat și eu cu bița pe aici prin parc. Ce? Cu bicicleta. Da. Aici e un teatru. Da. Teatru de vară. Uite asta e scena.
Vezi? Și intri după paravanele astea, intri pe scenă. Aici e Hotel Gorj. S-a întunecat. Nu știu dacă se mai vede. Să vă arăt unde am stat noi, la casa Alex, aici pe stânga, vis-a-vis de hotel. Mi-au înghețat mâinile. Am obosit. Am uitat și după noastră. Un oraș foarte curat. Am văzut foarte mulți măturători. E frumos aici, în Târgu Jiu, în centru. În față e Hotel Europa. Aici, în stânga, e Teatru Elvira Godeanu. Da, e un centru frumos și curat. Chiar îmi place la Târgu Jiu. Venim de vreo 5 ori pe an aici, în oraș. A început și concertul. Se aude muzica. Mamă, câtă lume. Ia uite, maică mai are clienți, vezi? Nu vine să cred. A avut azi la clienți o grămadă. Da, da, uite, se vede bine și mie. Se vede bine masa, da? Da, se vede chiar bine. Dacă n-avem curent, las că vine mâine taică-mă. Bine, avem noroc că e și bogoșa deasupra. Vine taică-mă mâine cu generatorul. Era o doamnă. N-am apucat să o prind pe cameră. Era o doamnă aici. Ai mai vândut? Au venit multe persoane? Bravo! Da, lumea ne caută pentru că avem produse foarte, foarte bune. O să stăm și noi până pe la 8, 9, 10 și apoi mergem spre casă că suntem obosiți și am înghețat de frig aici. S-a făcut întuneric, fraților. Dar stăm aici să servim oamenii pentru că au ieșit foarte mulți oameni la plimbare să vadă și spectacolul. Mama le dă să guste oamenilor, îi consiliază, le explică despre produse. Acolo este scena, avem și muzică. Aici sunt vecinii noștri, domnul și cu doamna Barbu de la Pitești. Da, avem clienți și seara. Și s-au aprins luminile la Târgu Jiu, în centru. E foarte mare aglomerație acolo. Nu mă pot duce. Vă arăt așa, pe aici, pe alea asta. Fix acolo, în centru, în piață, e foarte, foarte mare aglomerație. Abia am reușit să ies de acolo. Mamă, cât de plin e. Da. Foarte mult. Cum mai merg acum la ora asta? Uite, e lume și la mami. Poate e, nu știu, e la dulci, era ăla. Uite mă că e lume. Unde te uiți? Salut. Pentru copii, ca să fie un pic mai mult la cus. Avem și pentru persoane mai mari care nu sunt. Am fost mai mult da, e preparat unde ajuns sunt, da. Uite, aici e fără lumină. Asta s-a oprit. Am rămas fără lumină și trebuie să am grijă de maică mea. Spune-ți
foarte multă lume, nu? Acum la 8. Fie alea plină. Ce v-ar interesa? În fagure? Da, luați dumneavoastră pe care doriți. Am rămas fără lumină, nu avem curent aici. Alegeți-l pe care îl doriți și... Da. Vă cere. Pregătim să strângem, fraților. Nu mai avem lumină. Aici nu avem curent, trebuie să luăm generatorul de acasă. Vă mulțumesc tuturor care ați văzut acest vlog. Nu uitați să mă urmăriți pe Instagram și pe Facebook la Miere TVO. Ultimii clienți în seara asta. Poliflora de cere. Mai ajut 100 de bucuri și 100 de bucuri.
da, te servesc cu ceva? Un fagure? Da. Ia-l de aici. Vrei să-ți dau o punguliță, să ți-l ambalez frumos? Bine. Am rămas fără lumină. Ai încredere în mine. 35 asta. Ai copiii de la lumea ei. Copiul, mă, știu că vă iau o pungă. Deschide tu punga asta. Până vineri. Da, până vineri. Imediat vă dau și restul. Cătina, avem aici pe colțul ăsta. Avem boabe la 10 lei și avem și sirop așa. De miere cu cătina. Aici este doar pulpă de cătină, fără cojițe și fără semințe. E dată printr-o mașină specială. E amestecat cu miere și... Miere ar trebui să vă iau și pentru fată, pentru copii ce miere? Păi eu vă dau... Ce vrei comandă? Deci vă dau ori, ori să vă dau cel de mană sau... Albăstrele? Da. Ține-mi tu ăsta, te rog. Și să consumați produse apicole. Hai să vedem câți litri intră. Intră ceva? Hai că mor de frică. 67 de litri. Gata, asta este 68. E ceva, aproape 70 de litri.